Seria Întâlniri complicate, când doi anxioși se întâlnesc, iubirea care arde prea repede. Episodul 1. Întâlnirea care pare predestinată. Există întâlniri care nu seamănă cu nimic din ce ai trăit până atunci. Două inimi anxioase se recunosc instantaneu ca și cum ar fi purtat amândouă același dor, aceeași sete, aceeași teamă de a fi uitate. Privirile se caută cu nerăbdare, cu disperarea celui care a rătăcit ani de zile prin deșert și găsește în sfârșit apă. Îmbrățișările sunt intense, cuprinzătoare, aproape sufocante, pentru că fiecare se teme că dacă ar slăbi strânsoarea, celălalt s-ar dizolva și ar dispărea. Pentru doi anxioși, începutul e mereu un foc de artificii. În sfârșit am găsit pe cineva care mă înțelege. În sfârșit nu mai sunt singur. Dar ceea ce pare a fi un miracol ascunde și o capcană subtilă. Fiecare îl vede pe celălalt nu doar ca partener, ci ca salvator, iar așteptarea de a fi salvat devine o povară imposibil de dus. Această iubire are ceva predestinat, dar nu pentru că ar fi o scriere divină în stele, ci pentru că doi anxioși împărtășesc aceeași rană. Se oglindesc în teama celuilalt, se recunosc în lipsa celuilalt și se contopesc într-o intensitate care arde repede, fără să lase loc de respirație. În primele zile sau săptămâni, această apropiere se simte ca un paradis. Mesajele sunt continue, dorința de a fi împreună devine totală, iar distanța, oricât de mică, pare insuportabilă. Fiecare respirație devine verificare, fiecare gest devine dovadă, fiecare cuvânt devine test. Dar ceea ce doi anxioși uită este că iubirea sănătoasă nu se recunoaște prin intensitatea febrilă a începutului, ci prin stabilitatea blândă care rămâne după ce focul se liniștește. Această întâlnire predestinată este, de fapt, o oglindă. Ea le arată amândurora rana care i-a adus aici, frica de abandon, nevoia constantă de reasigurare, teama că nu sunt suficienți. Și dacă nu devin conștienți, această rană care i-a unit îi va despărți. Dar tocmai aici stă frumusețea ascunsă. Această întâlnire nu este doar despre iubirea pentru celălalt, este despre chemarea către vindecarea de sine, despre a înțelege că adevărata predestinare nu este să ne agățăm unul de altul, ci să învățăm prin oglindirea dureroasă să ne oferim singuri siguranța pe care o căutăm cu disperare. Pentru doi anxioși începutul pare un bazm, însă adevărata întrebare este: vor reuși să transforme bazmul într-o poveste de creștere și maturizare sau vor rămâne prinși într-un dans al fricii și dependenței?